Bine v-am găsit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla în această lume. Mă bucur să vă am alături la o nouă lectură pentru luna februarie a acestui an 2026. Așa că, dragilor, nu doar cei care aveți soarele în Taur, ci și cei care aveți poate luna, Venus sau ascendentul în această zodie, această lectură este de asemenea și pentru voi. Așa cum v-am obișnuit, azi avem și o noutate pentru cei care deja mă urmăresc de ceva vreme, cel puțin la lecturile generale pentru fiecare lună. De ce? Pentru că pe lângă micul meu rezumat astrologic am decis să vă aduc și mai multe informații, dar legate de tarot și de arcanele majore. Așa că înainte de a citi cărțile, din punct de vedere astrologic, dragilor, să știți că începem emoțional, ca să zic așa, luna. De ce? Pentru că avem chiar pe 1 februarie avem o lună plină în Leu, care vine cu nevoia de a fi validați, de a fi vizibil, de a ieși în evidență cu ceva, de a ne fi recunoscute valorile, credințele sau munca noastră proprie, da? Aș spune că mijlocul, vreau să fac o sinteză foarte pe scurt, ca să nu devină lectura și mai lungă. Oricum eu storc toate informațiile din cărți pentru a da cât mai multe informații în așa fel încât voi să vă regăsiți și să vă puteți ghida, pentru că de fapt tarotul asta și este o ghidare a energiilor. Așa că, din punct de vedere astrologic, începem luna februarie cu schimbări bruște, mai ales pe partea financiară, pe partea de siguranță, de stabilitate, de valori personale, dar să știți că aceste schimbări cumva sunt necesare pentru că lucrurile încep oarecum să se miște, cel puțin pe planul ăsta material. Jumătatea lui februarie vine cu un tranzit major important pentru tot anul 2026. De ce? Pentru că ne anunță începutul unui nou ciclu karmic, unei maturizări prin a ne asuma, a fi mai responsabil față de noi și ne obligă oarecum așa să ne cam luăm viața în propriile mâini. Sfârșitul lui februarie, de asemenea, vine și el cu o resetare karmică. O resetare karmică care nu o să se vadă imediat. E ca o, cum să spunem, la început e așa ca un plan. Da? De ce? Pentru că avem acea eclipsă de soare undeva pe 17 februarie și de obicei eclipsele nu arată neapărat acțiune, ci arată încotro merge energia. Posibil chiar în ultimele zile din februarie să avem parte de lucruri care revin din trecut și care ne pot duce un pic, ne pot bulversa, ne pot băga așa un pic în confuzie, dar este ceva temporar, ceva din trecut care revine și nu neapărat pentru a ne da lumea peste cap, ci pentru pur și simplu faptul că trebuie să-și găsească cumva o rezolvare. Eu aș zice că mai mult pe partea asta internă, relații sociale, sentimentale, mai mult pe partea asta. Acum, am spus că am venit cu o noutate și e vorba de arcanele majore și am decis să fac și acest mic rezumat, dar să țin cont de arcanele majore care guvernează fiecare lună a anului.
Luna februarie este guvernată de către Marea Preoteasă, iar alături de ea, prin folosirea reducerii pitagorice, a numerologiei pitagorice, alături de ea se află justiția și judecata. Toate aceste trei arcane majore aduc o energie, trebuie să vă spun, foarte asemănătoare cu energia din punct de vedere astrologic. Așa că, dragilor, februarie, din punct de vedere al arcanelor majore, este o lună de introspecție, este o lună care cere claritate, care aduce foarte multă intuiție și chiar ne îndeamnă să folosim această intuiție la nivel personal, să fim mult mai responsabili, mult mai conștienți atunci când trebuie să luăm anumite decizii. E ca și cum mai spune că se unesc toate trei pentru a ne aduce o direcție, o transformare, dar și multă sinceritate, atât față de noi înșine, cât și față de ceilalți. Toate aceste energii, fie ele astrologice, fie ele ale arcanelor majore, care, trebuie să vă spun, tarotul în sine are o legătură foarte strânsă cu astrologia, pentru voi, dragilor din Taur, anunță o lună de mișcări lente, este adevărat, dar decisive. E posibil ca unele mișcări, unele schimbări să vină pe neașteptate, dar februarie cumva încearcă să vă învețe să acceptați schimbarea fără să vă fie frică că pierdeți siguranța. Dacă vorbim de partea asta profesională, tendința generală pentru voi, dragilor, este aceea de a vă adapta, de a schimba modul de lucru. Și asta chiar aș spune încă de la începutul lunii, în care anumite lucruri legate de viața voastră, de muncă, de profesia voastră, încep să se miște, lucruri care au fost blocate până acum. Lucrul ăsta e posibil să vă scoată un pic din zona voastră de confort și să resimțiți așa o anumită neliniște legată de viitorul vostru profesional, care vă împinge să vă doriți siguranță, dar nu orice siguranță. O siguranță legată un pic și de schimbare, de o restructurare, de idei noi, de lucruri noi pe partea asta profesională. Cumva este pe planul muncii, a spune că voi, dragilor din Taur, învățați că stabilitatea nu înseamnă neapărat stagnare, nu înseamnă neapărat că bați pasul pe loc. Din punct de vedere financiar, aș spune că veți avea și voi, la fel ca poate mulți dintre noi, de-al minteri, fluctuații, cheltuieli neprevăzute, dar în același timp și oportunități total neobișnuite. Bănuții la voi pot veni din surse total neașteptate, dar de asemenea mai către sfârșitul lui februarie pot apărea mici întârzieri în anumite plăți. Nu trebuie să vă agățați de vechi tipare financiare. Trebuie să fiți un pic mai flexibili și încercați să nu cheltuiți din impuls în această lună de iarnă, ultima de-al minteri. Ce ar fi de spus? Faptul, cred că mesajul important pentru voi, dragilor, pe parte financiară este să fiți cât mai flexibili, pentru că flexibilitatea va aduce siguranță pe termen lung. Cumva să vă adaptați din mers și să nu vă speriați. Pe parte sentimentală, tendința generală aș spune că se pune pe dorința de conexiuni puternice. Se pune accent atât pe faza asta de prietenie, dar și de comunitate și pe acele emoții care sunt împărtășite. Cumva sunteți mult mai deschiși la nivel emoțional și veți căuta sprijin, veți căuta înțelegere. Da? Așa per general pentru viața sentimentală. Pentru cei care sunteți deja într-o relație, formați deja un cuplu, acest cuplu, această relație se poate consolida prin conversații despre viitor cu mai multă empatie. Aici spune cuvântul energia Marii Preotese, care ne vorbește de empatie
și de o conexiune foarte profundă unul cu celălalt. Cei singurei, trebuie să vă spun că puteți avea șansa să vă conectați prin intermediul prietenilor sau să vă formați, mai bine zis, anumite conexiuni prin intermediul prietenilor, dar să știți că sunt conexiuni care pornesc lent, iar voi veți simți o atracție mai mare către persoanele mai sensibile din punct de vedere emoțional. Finalul lunii februarie pot aduce, cel puțin pe plan sentimental, atât pentru cei care sunteți deja într-un cuplu, cât și pentru cei singuri, anumite confuzii prin revenirea din trecut a unor anumite personaje și nevoia de a clarifica în primul și în primul rând aceste reveniri. Cred că mesajul important pe parte sentimentală este acela că inima taurului se deschide atunci și doar atunci când se simte în siguranță. Și lucrul ăsta zic eu că este important. Acum, haideți să trecem la cărțile noastre și să vedem. Prima săptămână din februarie vine cu o tentație care ce va face? Te va pune la probă. Această tentație se poate întâmpla pe orice plan al vieții, fie el profesional, financiar sau chiar sentimental. Este ceva aici care te va tenta, dar la care voi va trebui să fiți atenți, pentru că nu tot ce zboară se și mănâncă și nu tot ce este împachetat frumos este și utilizabil sau este de folos. Avem aici o energie masculină, indiferent că sunteți domn sau doamne, mi-apare o relație specială, care poate să fie legată de muncă, de partea romantică, de bani, de orice. Dar aici mie mi-apare o energie masculină, posibil grizonată, posibil cu părul pe spate, cu sprâncene arcuite, buze pronunțate, o persoană care are o importanță specifică în a doua săptămână din februarie. Și în a treia săptămână, ce este important de știut, o anumită veste, o anumită știre, o anumită noutate care va ajunge la voi și care, așa cum bine v-am spus, poate să aibă legătură cu absolut orice capitol din viața voastră. Ultima săptămână din februarie vine cu Dragonul și ne vorbește de o atenționare vis-a-vis de o anumită așteptări pe care voi le-ați avut, ori față de o situație, ori față de o energie, de o persoană. Atenție cu o deziluzie pe care, o așteptare, o iluzie pe care voi v-ați făcut-o vis-a-vis de o situație. Aici probabil se va produce o schimbare. O schimbare care oarecum te va, nu știu dacă e, cred că e vorba de o iluzie, nu știu cât de reală. Ori mizați pe o carte care cumva este destul de greu de realizat. Adică nu știu câtă bază reală poate avea această așteptare, această iluzie pe care voi ați făcut-o. Ori că vă dați seama că ceea ce voi v-ați dorit, cel puțin de moment, nu este realizabil, dar știți cum e? Că asta nu înseamnă că nu se poate realiza niciodată. Poate că nu este momentul. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Taur în luna februarie 2026, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Și începem cu partea profesională.
încă de la începutul lunii să știți că lucrurile se schimbă. Și se schimbă, mare atenție, se schimbă ceva la nivel profesional, pe o dorință de-a voastră, pe un proiect de-al vostru, pe un plan de-al vostru, se deblochează ceva. Se deblochează ceva. Un blocaj pe care voi l-ați avut vis-a-vis de muncă, pentru care voi ați muncit, iar în februarie se produce o schimbare majoră care îți readuce pe frontispiciu sau îți pune pe masă, uite, la planul ăsta, acum e momentul să îl termini, acum este momentul propice să îl pui în aplicare. Cumva, nu știu, putem vorbi de o avansare, putem vorbi de un job foarte bun. Este un moment în care să te lupți pentru acest plan, pentru această idee, pentru acest proiect. Este un moment în care cumva lupta se reia, ca să zic așa. Că nu o să fie foarte ușor, probabil că nu. Dar nu trebuie să vă lăsați, cel puțin pe plan profesional, se deschide șansa unei rezolvări pe parte profesională. Nu știu, că e vorba de un job, că e vorba de o problemă legată de munca actuală, de unde lucrați voi acum, dar vin schimbări care îți dau optimism că tu poți duce la bun sfârșit planul pe care tu ți l-ai făcut pe aspectul ăsta al muncii. Ceea ce nu este rău, zic. Haideți să vedem cu bănuți. Și ce să vezi? Avem chiar Marea Preoteasă, guvernatoarea lunii februarie și energia care ne însoțește de-a lungul lui februarie. Una din energiile importante ale acestei luni. Pe partea banilor, ori sunt lucruri care ies un pic la suprafață, eu aș spune este foarte interesant. Pe de-o parte, e posibil, eu îmi fac datoria să vă spun, nu ceea ce vor urechile voastre neapărat să auziți, ci pur și simplu energia pe care o transmit cărțile. Este posibil să aveți oarecum neșansa să pierdeți o anumită sumă de bani în urma încrederii pe care ați acordat-o unei anumite persoane. Și este o atenționare pe plan financiar, acela de a încerca în această lună voi să împrumutați bani, dar parcă nici să dați cu ei la alții, pentru că nu este o lună foarte bună. Eu v-am mai spus, și pe plan financiar vor apărea fluctuații. Cu Uranus ăsta care revine chiar în zodia voastră, în Taur, schimbările astea bruște legate de bani sunt cu atât mai accentuate. Așa că mare grijă în cine aveți încredere, pentru că totuși acest 10 de spade vorbește de cineva care își ascunde intențiile. Chiar dacă aparent îți dă senzația, da, dom'le, trebuie să ai încredere în mine, eu oricum nu suport oamenii care în general mă obligă oarecum să am încredere în ei, încrederea se câștigă, da, nu vine din fabrică, așa că pentru a avea încredere în cineva trebuie să îți fie și demonstrat acest lucru. Ce este foarte interesant, faptul că voi, pentru că aici este un rege de monede, vă poate reprezenta foarte bine pe voi, reprezentând zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, se pare că nu o să vă... nu știu dacă se va duce până într-un final, veți ajunge totuși să aveți o pierdere. De ce? Pentru că regele de monede mie îmi vorbește despre
asumarea unor riscuri necesare. Așa că există șansa ca această pierdere ori să nu fie foarte mare, ori chiar să nu fie deloc. De ce? Pentru că acest rege de monede, da, are capacitatea să, voi în mare parte, da, aveți capacitatea de a vă asuma decât strictul acel risc necesar și nimic mai mult. Și, desigur, este un exemplu de a fi calculat regele de monede. Așa că eu zic că sunt șanse, dacă țineți cont de aceste lucruri, acești bani totuși să nu fie pierduți sau să, chiar dacă există o pierdere, să nu fie într-atât de mare, dar ce se va pierde cu siguranță, asta trebuie să vă spun, încrederea într-o anumită energie. Mergem mai departe, haideți să vedem pe partea sentimentală pentru cei care sunteți într-un cuplu, într-o relație. Foarte interesant, foarte interesant. Avem ca și zodii, zodia Leu și zodiile de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Avem un doi de bâte care pe partea asta a relațiilor îmi vorbește, cum să spun eu, de tot ceea ce tu ești conștientă să faci, ca relația ta să cunoască, să meargă bine și chiar să o îmbunătățești. Și asta cum se face? Printr-o comunicare, prin cuvânt. Veți fi mult mai liniștiți. Nu știu dacă ați fost agitați în ianuarie. Eu cunosc o tăuroică care a fost foarte agitată în ianuarie. O să vă liniștiți, cel puțin pe planul ăsta relațional. Veți fi mult mai, cum să spun eu, mai empatici. Vă veți exprima cu mai multă profunzime, calm, da? Și veți fi mult mai pacifiști, ca să spun așa, mai ales pe planul ăsta relațional. De asemenea și regele de cupe, mai ales pentru cei care vă știți că aveți poate și un ascendent într-o zodie de apă, Rac, Pești sau Scorpion, mult mai maleabil. Veți căuta pe cât posibil să evitați conflictele, sentimentele voastre, emoțiile voastre vor fi la cote maxime și chiar dacă inerent pot apărea situații mai tensionate, veți fi mult mai calmi, mult mai măsurați, mult mai înțelegători și mult mai toleranți, dar în combinație cu forța și mult mai diplomați în a rezolva respectivele conflicte. Adică știți exact ce trebuie să faceți ca relația voastră să funcționeze la capacitate maximă și bună. Cei care sunteți singurei, ia să vedem. Cei care sunteți singurei, avem aici un cavaler de bâte, un 9 de spade și moderația. Hei, cavaler de bâte, zodii de foc, Berbec, Leu, Săgetător. Aici avem încă o dată zodia Săgetătorului. Este ceva care o să vă cam dea bătăi de cap. Nu știu dacă este vorba de o energie, posibil într-o zodie de foc, de care voi sunteți un pic atrași. Nu știu, poate pe la locul de muncă. Ori este cineva cam de aceeași vârstă cu voi, ori poate chiar un picuț mai tineri, o energie mai tânără. Dar o să vă dea bătăi de cap. De ce? Pentru că voi încercați să căutați ceva stabil. Doar că încă nu sunteți siguri. Dom'le, e doar o iubire trecătoare sau poate deveni ceva serios? Și o să vă cam bateți căpușorul așa luna asta în a afla acest lucru. Nu aveți totală încredere în persoanele recente și mergeți exact așa cum am spus, încrederea se câștigă, nu vine din fabricație. Da? Chiar dacă vă dă bătăi de cap. Da? E o cauză externă. Acest personaj este cauza voastră externă care provoacă anumite gânduri, poate o stare de insomnie, dar care se va echilibra către sfârșitul lui februarie cu moderația, care ne vorbește despre, cum să spun eu, de
acele gânduri pe care voi încet, încet le veți alunga. Poate că mulți dintre voi vă gândiți, domne, dar dacă nu sunt bun, dar dacă nu arăt bine, dar dacă trebuie să mai fac eu ceva acolo să îi atrag și mai mult atenția. Nu. Până către sfârșitul lui februarie vă veți da seama că de fapt fiecare dintre noi avem niște calități, avem niște abilități speciale, suntem unici în felul nostru și știți că e o vorbă până la urmă. Trebuie să ne acceptăm așa cum suntem construiți și dacă dorim și vrem să facem acest lucru, putem chiar să ne îmbunătățim, dar în mod special partea noastră internă, da? Principiile noastre de viață. La voi să știți că se va ajunge la un echilibru, iar dacă vorbim strict de această energie, eu aș spune că este o lună, mai ales către finalul ei, în care voi încercați să fiți și veți obține, aveți șansa să obțineți această armonie. Da? Această moderație până la urmă, acest autocontrol, veți reuși să vă dominați anumite instincte emoționale și încercați oarecum așa să vă construiți o vedere pe termen lung în ceea ce privește această persoană. Asta nu s-ar întâmpla dacă nu ați avea și ocazia să o faceți. Pentru că o schimbare importantă vă va duce în această direcție de echilibru și de armonie. Acum, dat fiind faptul, pentru că nu trebuie să uităm și acest aspect, poate mulți dintre voi aveți un ascendent în zodii de foc, berbec, leu sau săgetător, ceea ce îmi spune că încă de la începutul lunii, pentru cei singurei, cum să spun eu, să veți fi foarte energici și o să vă faceți un plan. O să vă faceți un plan în așa fel încât să și reușiți. Da? Trebuie să vă spun, de asemenea, ne vorbește de lucruri, schimbări neașteptate și eu aș mai spune ceva, e posibil să fiți un pic forțați de situație. Să faceți anumite lucruri pe plan sentimental. Forțați un pic, o să vă dea mici bătăi de cap, dar lucrurile se vor calma către sfârșitul lui februarie. Așa că zic că nu e atât de rău pe cât pare, nu? Haideți să vedem și ce inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi veți avea de-a face și care vor avea o anumită importanță pentru voi în luna februarie. Și avem litera A, poate să reprezinte chiar și inițialele voastre, inițialele propriului nume. Avem litera Y, mult care se află în interiorul numelui, dar nu neapărat obligatoriu, e o mică specificație. Avem litera Q, foarte interesant, litera K de la kilogram, avem litera D, avem litera J, avem litera E și litera Z. Ca și zodii, în afară de cele pe care deja vi le-am spus, ar predomina zodiile de pământ, la fel ca și voi, Taur, Fecioară, Capricorn, și zodiile de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar și cele de apă, Rac, Pești, Scorpion. Acum, haideți să vedem ce numere importante pentru voi în februarie și ce mesaj aduc ele, care sunt numerele importante care pot reprezenta date calendaristice sau orice altă semnificație ar avea pentru voi, care sunt numerele importante și mesajul lor pentru dragii mei din Taur în luna, erau foarte multe, în luna februarie. Ia să vedem. Interesant, avem cifrele 1, 3, 4, 5, 8, 26,
și cam atât. Și ce ne spune mesajul? Ai încredere în intuiția ta. Se vede clar energia Marii Preotese în acest mesaj. Deci ai încredere în propria ta intuiție. Ea te va ghida către direcția unui viitor mai bun, mai luminos. Deci și la voi, ca și la Berbec, pentru că deja am făcut lectura pentru Berbec, ni se vorbește despre intuiție. Este și din punct de vedere astrologic și din punct de vedere al energiei arcanelor majore, intuiția este într-adevăr destul de bine aspectată în această lună. Haideți să vedem și mesajul spiritual pentru voi, dragilor din Taur. Ce ne spune? Începi să înveți să mergi pe valurile vieții. Atunci când te lovești de vremuri dificile, poți, desigur, să lupți împotriva curentului sau pur și simplu să te lași purtat de el. Așa că întreabă-te pe tine însuți ce ai putea să câștigi dacă ți irosești energia într-o luptă care este împotriva ta. Nu-ți fă asta ție însuți. Este de fapt un îndemn spiritual de a nu lupta contra curentului, de a nu lupta contra schimbărilor care vin în viața ta, ci a le îmbrățișa și a te lăsa oarecum, a fi adaptabil. Și voi, dragilor, ca și încă alte 3 zodii, sunteți semne fixe, semne care nu prea vă plac schimbările bruște, pentru că voi vreți stabilitate și vreți ca totul să se desfășoare într-un cadru cât mai stabil, dar câteodată în viață este bine să mergi cu, cum să spun eu, împreună cu acest curent și nu să te lupți împotriva lui. Da? Să nu consume energie, timp pentru o luptă pe care, sincer vorbind, e posibil chiar să nu o câștigi. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu sper din suflet că această lectură v-a adus un pic de claritate, de ghidare. Mulțumesc tuturor celor care sunteți alături de mine ca de fiecare dată, cu comentarii, cu like-uri, vă abonați, îndemn desigur pe toți cei care ați rezonat, mare atenție, vă rog din suflet, toți cei care rezonați, care vă place felul în care eu fac aceste lecturi, felul în care eu le explic, atunci cu mare drag vă aștept să vă abonați, este gratuit, să-mi lăsați un like, să-mi lăsați un comentariu. Vreau să cred că acest spațiu, acest canal pe care eu l-am deschis și pe care eu îl administrez, este un spațiu în care să existe respect, să existe ghidare, că până la urmă ăsta este scopul. Așa că toți cei care rezonați cu toate aceste lucruri, eu vă aștept cu mare drag și cu mare interes să fiți alături de mine la fiecare lectură. Așa că până data viitoare, de la mine, o lună minunată. O lună minunată, să aveți parte de tot binele din lume, să fiți înconjurați de pace, de echilibru, de armonie, dar și de multă iubire.